Te salut! Acum o să-ți arăt de ce dimensiuni avem noi nevoie la un pantalon atunci când îl comanzi online de pe rossini.ro. Luăm pantalonul, îl întindem frumos pe o suprafață plană. Măsurăm talia. Mai apoi trecem la șold. Mare atenție cum îl așezi, să-l așezi să cadă natural, nu să-l întinzi. Doar să fii sigur că stă drept. Avem nevoie de măsurătoare exact unde se termină buzunarele pantalonului, da? Dintr-o parte în alta. Bun, acum avem nevoie să-l întindem cu totul. Bun, după ce am desfăcut pantalonul aici, l-am așezat frumos pe o suprafață plană, dungă pe dungă, practic cum trebuie să stea un pantalon de costum. Luăm și rulăm prima parte a pantalonului, trebuie să ajungem aici. Ok. Aici luăm măsura coapsei. Aici trebuie să fie dimensiunea, da? Exact unde se unesc cele două picioare. Noi măsurăm lățimea, asta e o dimensiune. Dimensiunea genunchiului, foarte important aici, măsurăm 30 de centimetri din interior, de la lungimea interioară, de la cusătura asta, 30 de centimetri, după care întoarcem și luăm dimensiunea, aici e dimensiunea genunchiului. Și mai avem tivul. Aici e în funcție de cum preferați voi pantalonii. Pentru lungime, rămânem tot aici, de aici de la cusătura asta dintre picioare, până unde aveți voi lungimea pantalonului. Da? Măsurați și notați toate aceste măsuri și mai apoi le puteți compara în ghidul nostru de mărimi de pe rossini.ro. Oricum, nu o să vă lăsăm singuri, pentru orice comandă plasată o să vă sunăm să ne asigurăm că acele mărimi au fost luate corect și dacă aveți nevoie de ajustări, ne ocupăm noi de ele, gratuit. Costumul, pantalonul sau cămașa vor ajunge la tine acasă, gata de purtat.